Alright, guys. Haideți. So, the guy on the States, Tipul was the European ambassador. Tipul de pe scenă a fost ambasadorul european. And this person standing here, și cel care stă acum aici, his name is Kari Wahlroos. Numele lui este Kari Wahlroos. And he's going to talk to you about how to become successful. Și o să vă vorbească despre cum să deveniți de succes. So don't confuse about it. Deci nu faceți confuzie între cei doi. But I already see what's the problem with you guys. Dar eu văd totdeauna care este problema cu voi. Do you want to know? Vreți să știți? Because this business is about leadership. Deoarece această afacere este despre leadership. And it starts with the discipline. Și începe cu disciplină. You know the word discipline. Cunoașteți cuvântul disciplină? No, you don't. Nu știți. You call this a discipline? Voi asta numiți disciplină? This is Romania, Moldavia discipline. Asta e disciplină de România sau de Moldova. It's not a discipline. Nu este disciplină. We said the break is 15 minutes. Am spus că pauza este 15 minute. And still some of you is talking. Și încă unii dintre voi vorbesc. If we want to do this correctly, dacă vrem să facem lucrurile corect, I would advise you everybody to put those recorders away. Aș vă sfătui pe toți să puneți aceste aparate de înregistrare deoparte. And because you don't understand, I will explain. Și deoarece nu înțelegeți, o să vă explic. Leadership is showing the way. Leadership înseamnă să arăți drumul. It's discipline. Înseamnă disciplină. That means that you need to have the skills. Asta înseamnă că tu trebuie să ai abilitățile. If you record it, dacă le înregistrezi, you don't make any notes. Dacă nu iei notițe, you don't pay any attention. Dacă nu ești atent, and then you're going to keep those recording for those lazy people that didn't come today. Și o să dai aceste înregistrări celor leneși care n-au venit astăzi. And then they will not come next time again. Și nu o să mai vină nici data viitoare. You understand that? Înțelegeți acum? If you give them choices of freedom, they will take it. Dacă le veți da șansa de a alege mai simplu, o vor alege pe aceasta. And they will just stay home. Și vor rămâne acasă. Be lazy and negative. Și o să fie leneși și data viitoare. They will complain about. Se vor plânge. That this business is not good. Că această afacere nu este bună. It's not working. Că nu funcționează. Give me some more help. Ajutați-mă, vă rog. So rules. Deci reguli. If the phone rings, dacă telefonul sună, 1,000 lei. 1000 de lei. If it rings second time, dacă sună a doua oară, 5,000 lei. 5000 de lei. If it rings third time, dacă sună a treia oară, I will take the phone, voi lua telefonul, smash it on the wall, să-l arunc în perete, throw that people out of the window. Și o să arunc acel om pe fereastră. Clear? De acord? So you want to learn. Deci vreți să învățați. Alright, so I speak. Eu vorbesc. And the only voice you hear instead of me is him. Și singurul pe care vreau să-l aud în afară de mine este traducătorul. So now you take the notes and the pen. Acum luați foaia, carnetul de notițe și pixul. And start making notes. Și începeți să vă faceți notițe. Because that's about that you should be learning today something. Fiindcă asta trebuie să învățați astăzi. You understand that? Înțelegeți? Yes. You're still recording there. Unii încă mai înregistrează? Okay. Bine? I never come late to my trainings. Eu niciodată nu întârzi la trainingurile mele. So should you not. Și nici voi n-ar trebui. If you start late your trainings, dacă începeți trainingurile târziu, it's disrespectful. Este lipsă de respect. If you don't respect yourself, dacă nu vă respectați pe voi, you don't respect the business. Nu respectați afacerea. And you show example. Și arătați un astfel de exemplu. There are two reasons why people are coming late. Sunt două motive pentru care oamenii întârzie. One, they leave too late. Unul pleacă prea târziu. And the second one is that they don't care. Și al doilea este pentru că nu le pasă. Those people coming late, aceia care vin târziu, they think they are the superstars, more important than the businesses. Ei se cred superstarile, mult mai important decât afacerea. They are arrogant. Sunt aroganți. And they have the questions at the end of the trainings. Și ei au întrebările la sfârșitul trainingului. You should not allow these people to come to the trainings. Nu ar trebui să le permiteți acestor oameni să mai vină la training. Now we are 15 minutes past and I think acum au trecut 15 minute deja peste.
This is the biggest problem we have here, guys. Asta este cea mai mare problemă pe care o avem aici. When you start respecting, Când începeți să respectați acest aspect, the business will happen. afacerea se va petrece. I know you're running it already very well. Sorry? You are already running the business very well. Deja știu că lucrurile se mișcă aici, bine? But you need to start to become professionals. Dar trebuie să deveniți profesioniști. Okay? Bine? Because these guys talking here in front, Pentru că aceștia care vorbesc pe aici în față, every one of you can be super successful. fiindcă oricare dintre voi care sunteți aici puteți fi de succes, de foarte mare succes. I have been doing this over 20 years. Fac aceasta de peste 20 de ani. I have been coaching people make a lot of money. Am antrenat oamenii să câștige o mulțime de bani. And I'm not here because I need to do more, because I have enough. Nu fac aceasta pentru că am nevoie să câștig mai mult. Am deja destul. I came here to try to help you. Am venit aici în încercarea de a vă ajuta și pe voi. To share the knowledge we got. Pentru a împărtăși aceste cunoștințe și cu voi. What you could obtain in your life. Pentru a vă ajuta să aveți rezultate și în viața voastră. And as a result, Și ca rezultat, I told you already, am vorbit deja, so we're going to put Romania in top 10, okay? vom urmări să punem România în top 10. Okay? Yeah. Is it? Yeah. I call myself as a mighty eagle. Eu mă numesc ca un vultur măreț, Because I see further. pentru că eu văd mai departe. And you know the eagle, they need to change. Și știți cum vulturii au nevoie să se schimbe? To survive, they need to change. Pentru a supraviețui au nevoie să se schimbe. I'm sure you've seen the latest in Facebook that is going when eagle comes to 40. Cred că ați văzut pe Facebook It loses its când vulturul ajunge în jurul vârstei de 40 de ani, își pierde ciocul. and it can't really eat. Și nu prea poate mânca. Loses its feathers. Își pierde penele. Has to go through painful changes for 5 months Trebuie să treacă printr-un proces de transformare care durează 5 luni. to reborn again Ca să se renască din nou. and live another 40 years. Și să trăiască încă 40 de ani. Did you know that? Știați asta? So, we are here today Suntem astăzi aici as a result of the decisions we did yesterday. ca rezultat al deciziilor pe care le-am luat până ieri. That's why we're here. De asta suntem astăzi aici. If the results Dacă having rezultatele today is not pleasing you, pe care le aveți astăzi nu vă mulțumesc, you need to do some changes. avem nevoie să facem ceva schimbări, ceva transformări. I've learned it already from the beginning, Am învățat încă de la început and I always choose to be crazy and happy. că eu aleg totdeauna să fiu nebun și fericit. Do you know why? Știți de ce? Do you think like people like Steve Jobs, Credeți că oameni ca Steve Jobs, Bill Gates, Bill Gates or Mark Zuckerberg, sau Mark Zuckerberg, do you think they are normal people? credeți că sunt oameni obișnuiți? Are they normal? Sunt normali, obișnuiți? No, they are not normal. Nu sunt chiar așa de normali. No, crazy people makes crazy money, as you know. Oameni nebuni fac bani nebuni. Normal people has normal salaries. Oamenii normali au salarii normale. That's why, you know, if you are staying negative, De asta dacă stați în negativ, rămâneți negativ, if you're not happy, dacă nu sunteți fericiți, who wants to join with you? cine ar vrea să vină împreună cu voi? Cine ar vrea să vi se alăture? If you want to be like this, Dacă vreți să stați who așa, wants to be with you? cine ar vrea să fie cu voi? Nobody. Nimeni. People are inspired by people driven by the dreams. Oamenii sunt inspirați de oameni care sunt conduși de They visele also lor, want to go somewhere. care vor să meargă undeva. So that's why I choose to have a crazy life. De asta am ales să am o viață nebunească. Travel around and meet nice people. Să călătoresc și să întâlnesc cu oameni frumoși, oameni I have buni. zero tolerance Am toleranță zero for negative people. pentru oamenii negativi. Why would I have any time with these people? De ce aș petrece orice fel de timp cu acești oameni? Why would I spend any time with stupid people? De ce aș petrece timp cu oameni proști? Why? De Because ce? I have already so many nice people that I can spend time with them Pentru că am atâția oameni buni în jurul meu cu care deja pot să petrec timp. as I would like to. Așa cum mi-ar place. So you need to think about how you are spending your time. Trebuie să vă gândiți foarte bine cum vă petreceți timpul. And the biggest reason why you are not there yet, Și motivul principal pentru care nu ați ajuns încă acolo.
like Christy, Marian, precum Cristi, Marian, Iasir, because you don't have the confidence in success. pentru că nu aveți încredere în succes, You believe that you cannot do it. că nu credeți că puteți să o faceți. Because that's told by everybody that you cannot do it. I'm sorry? Because that's told by everybody that you Pentru cannot că asta vă spune toată lumea că nu puteți să o faceți. You are born with that. Vă nașteți cu asta. So this is going to happen anyway. Asta se va petrece oricum. With or without you. Cu sau fără voi. With or without you. Cu It's sau going fără to happen voi. anyway. Se va petrece oricum. It's irrelevant what you think Este nerelevant ceea ce voi vă gândiți or what your best friend thinks. sau ceea ce gândește prietenul vostru cel mai bun. It doesn't matter. Nu contează. You need to change your way of thinking Trebuie să vă schimbați modul de a gândi and understand that this is really happening. și să înțelegeți că asta chiar se petrece. So every one of us, we used to have the dreams when we were young. Fiecare dintre noi obișnuiam să avem vise atunci când eram tineri. We want to be princesses. Vreau să fim prinți, prințese, să avem un anumit stil de viață. Houses, travel around. Să călătorim, să avem case, Nice car, nice mașini frumoase. Correct? Corect? Where did that dream disappear? Unde a dispărut acest vis? Disappear. Fiindcă a dispărut. What normally happens Ceea ce se întâmplă în mod obișnuit. is that you go to school. Mergi la școală. Because in 18, your father La 18 ani, da? Tatăl șut, la școală. Then you go and study somewhere. Și mergi și studiezi undeva. Not maybe what you wanted. Nu neapărat ceea ce doreai. Then you find out shortly Apoi afli imediat după aceea that you don't have any money. că nu ai bani. And then you need to go to work. Și apoi trebuie să mergi să muncești In a job that you really didn't want. la o slujbă pe care neapărat o doreai. And then you just stay there. Și apoi doar stai acolo. Keep working because you need the money to pay the rent. Continui să muncești pentru că ai nevoie de bani pentru a-ți plăti chiria. Correct? Adevărat? And the biggest reason Și cel mai mare motiv that you are not succeeding pentru care nu reușiți, is that then you create a habit. fiindcă vă creați o obișnuință. Saying, I'm okay. Spun, da, mă, sunt bine. But yeah, it's okay. Da, e bine așa. Which is totally bullshit. Ceea ce este o mare rahat. You create a habit to lie to yourself. Vă creați o obișnuință de a vă minți pe voi înși vă. Because you're living in a life that you didn't want to. Deși trăiți într-o viață pe care nu vă doreați. But that's normal. Asta e normal. Who is in their dream job now? Cine are slujba de vis astăzi? The job they dreamed when they were teenagers. Slujba pe care au visat-o când erau copii mici. Honestly. Cu sinceritate. Hi, one point. No, one point. Fără oameni. So, you see. Vedeți? 1, 2, 3, 4 people. 4 oameni. You understand what I'm talking about. Înțelegeți despre ce vorbesc, da? And there comes the negativity. Și de aici vine negativismul. You start to live the life. Începeți să trăiți viața. Go to the work. Mergeți la serviciu. Every Monday you hate more and more. În fiecare lună urâți și mai mult acest proces. Until someday after 1 year, 5 years. După 1 an, 3 ani, 5 ani, 7 ani. You wake up. Vă treziți. So painful. E atât de dureros. You go to work. Și mergeți la servici. You say that I'm sick. You think you Și spuneți mi-e rău. You want to be sick and then you go to work and say, oh, I have a headache. Și vă duceți la servici, vă rog și ce durere de cap am. It's my stomach. Oh, ce rău mă doare stomacul. Mă doare și spatele. It's my back. Oh, e spatele meu. And then you stay home. Și apoi rămâneți acasă. And you don't go to work. Și nu vă mai duceți la servici. But you go home. Dar vă duceți acasă. You can't go out. Nu puteți să ieșiți. And enjoy the life. Să vă bucurați de viață. Why? De ce? Because you will lose your job. Fiindcă v-ați pierde slujba. Correct? Da, adevărat? And then you keep, having this because you don't want to go to work. Și apoi tot faceți asta fiindcă nu vreți să vă duceți la servici. Finally, you need to go to doctor. Și într-un final trebuie să vă duceți la medic. Because you were not sick before. Fiindcă nu ați mai fost bolnav până acum. The doctor needs to invent you a disease. Doctorul trebuie să-ți inventeze o boală. And then he prescribes you the pills. Și apoi îți prescrie niște pilule. Then you start eating the pills. Și apoi începi să le iei. And then you really become sick. Și apoi chiar devii bolnav. That's how life goes. Așa funcționează That's viața. why you can't smile. Și de-aia nu mai puteți zâmbi. That's how people are. Așa sunt oamenii. So as of today, Așa că de astăzi înainte, we will need to make some changes. trebuie să facem niște schimbări.
stop lying to ourselves. În primul rând să ne mai mințim pe noi înșine. And stop, caring about ourselves. Și să începem să ne pese mai mult de noi. First time. Pentru prima dată. Ever. Prima dată. In your life. În viața noastră. So this is going to happen anyway. Acest lucru se va petrece oricum. But you just need to understand a few facts. Dar trebuie să înțelegeți câteva aspecte. Like you have been practicing in some whatever work you do. Așa cum voi ați făcut antrenamente în orice slujbă aveți. You're teachers, engineers. Sunteți profesori, ingineri, chemists, chimici, drivers, șoferi, orice. Whatever question people ask you. Orice întrebare oamenii vă formulează. About your profession. Despre profesia voastră. You can answer. Puteți să răspundeți. Correct? Adevărat? Are there a lot of questions when people want to join OneLife, OneCoin? Sunt întrebări atunci când oamenii vor să devină parteneri cu OneCoin, OneLife. Do you ask me a lot of questions? Voi ați pus întrebări? Do you know why they ask questions? Știți de ce pun întrebări? Tell me. Spuneți-mi. They don't trust the business? Yeah, what else? Altceva. No, they don't understand? What else? Altceva? They want to know if we know it. We know the answer. They want to test us. Do you know what's the real reason why they ask the question? Știți care este motivul adevărat pentru care formulează întrebări? Nu am încredere. They want to know, are you serious or not? Dar vor să știe dacă ești serios legat de această afacere. And they keep asking the questions until they see the fear in your eyes. Și o să formuleze aceste întrebări până văd frica în ochii voștri. Because if you don't know what you're doing, fiindcă dacă tu nu știi ceea ce faci, then you can't answer. Nu vei ști să le răspunzi. You're not confident. Nu ai încredere în tine. That's why you need to start learning what we're doing. Dar de asta ai nevoie să înveți ceea ce faci. And that's called professionalism. Și asta înseamnă să fii profesionist. Profesionalist. We need to know what we're doing. Noi trebuie să știm ceea ce facem. Because the only reason they ask the questions, they want to see, are you serious or not? Fiindcă singurul motiv pentru care îi formulează întrebări este deoarece vor să știe dacă tu ești suficient de serios sau nu. Do you think they can ask questions from me? Credeți că ar putea să formuleze mie întrebări? They think I eat them alive. Ar crede că o să-i mănânc de vii. They see that I'm serious, they don't need to ask it. Ei văd că eu sunt serios, n-am nevoie să formuleze întrebări. Because I know what I'm doing. Deoarece eu știu ce fac. So you need to also know where you're going. Și atunci eu știu unde merg și atunci și voi este necesar să știți unde mergeți. So you are already doing the tour here around in Romania. Deja faceți tururi aici în România, which is important. Ceea ce este important. But it cannot be a one-man soldier. Dar nu poate fi slujba, nu poate fi un task pentru o singură persoană. We need more leaders. Avem nevoie de mai mulți lideri. That's why I'm here today. Și de asta sunt eu astăzi aici. We need more strong people who can do it. Avem nevoie de din ce în ce mai mulți oameni puternici care să poată să o facă. We need people to understand what you are doing and what you want to do. Avem nevoie de oameni care să înțeleagă ceea ce voi faceți și să facă ceea ce voi faceți. And as a leader, ca și un lider, whenever there is a new incentive, atunci când este o nouă promoție, o nouă recunoaștere, when you go on those trainings, că atunci când mergeți la aceste traininguri, and there is 10% tokens, și sunt mese, or Tycoon Plus, și sunt acele și iau Tycoon Plus. Your task as a leader, scopul vostru ca și lider, is not to start to talk about it. Nu este să începeți să vorbiți despre asta. Is it good or not? E bine sau nu? It's good because we designed it to be good. Este bine pentru că așa am conceput-o să fie. Your task is to take the phone. Scopul vostru este să puneți mâna pe telefon. And call everybody. Să sunați pe toată lumea. Did you see that? Ați văzut asta? Did you see that? I already took 2. How many you will gonna take? Am luat deja 2, tu câte o să iei? That's the tools that were given to you to drive the business. Astea sunt instrumentele care vă sunt oferite pentru a vă conduce afacerea, pentru a avea reușite în afacere. We do this for you to drive the business. Noi facem aceste promoții pentru voi ca să vă conduceți afacerea asta. If you don't have a Tycoon Plus, dacă nu aveți un Tycoon Plus, you have to work for it.
Va trebui să munciți pentru el. If you don't have ultimate, Dacă nu aveți un ultimate, work for it. munciți pentru asta. No confusion. Fără confuzie. Easy. Ușor. But the most important is we start to learn ourselves. Dar cel mai important lucru este că începem să învățăm. Who has gone through the One Academy? Cine a trecut prin One Academy? Mai bine nu mi-arătați. I have the access to back office. Eu a trebuit să accesez back office-ul. Am acces la back office. So I don't need to embarrass you. Și nu vreau să vă Please, it starts from there. fac de râs. Deci vă rog, începeți de acolo. Our back office has more than enough information. Back office-ul nostru are deja mai mult decât informație necesară. We're not dreaming about that yet. Să încă despre asta. I need to be faster. Can we put it on? Anyway, so you need to start learning what we're doing. Get the right knowledge. Because that is your confidence. Okay? Technical and it's okay. It's okay? I don't know. Yeah, pretty much. So, what I talked about is, you already planned the event, but this is what we need to improve here. Asta trebuie să îmbunătățim aici. Discipline. Disciplina is one of the key aspects. Este unul dintre aspectele cheie. Like I go to Vladivostok. Am fost la Vladivostok, which is in the other side of the world. Care este pe cealaltă parte a lumii. And its training started at 6 o'clock. Și trainingul a început la ora 6. I was there only 5:30. Eu am fost acolo la 5:30. I have zero understanding why somebody from that city is coming late. Eu nu înțeleg de ce cineva chiar din acel oraș întârzie. You should do that same. Și voi ar trebui să faceți la fel. And it starts from you. Și începe de la voi. You should start it from you. And when you implement that in place, și când începeți să implementați această disciplină, the same thing will happen here in Romania. Același lucru se va petrece și aici în România. That happened in UK. Ceea ce s-a petrecut în Marea Britanie. You understand? Înțelegeți? One man is bigger than Romania. Un om are o afacere mai mare decât întreaga România. He's disciplined. Deoarece el este disciplinat. Busy making notes. Acum este ocupat să ia notițe. And then again, și apoi, I think this is the country that we don't really have the problem. We don't really have the problem, but everybody who joins OneCoin. În această țară nu considerăm că avem vreo problemă legată de unitate. You need to think it's your brother or your sister. Însă în această afacere trebuie să considerați că este fratele sau sora ta. Because we do it in different way. Deoarece o facem în moduri diferite. Normal MLM, networking, whatever. MLM, networking. People going to the other teams. Oamenii merg în alte echipe. They might affect your business. S-ar putea să-ți afecteze afacerea. But here is different. Dar aici este diferit. Everybody who joins, toată lumea care se înscrie, builds up the coin value. Crește valoarea monedei. So eventually, deci până la urmă, that's the feeling you should be sharing. Asta este sentimentul pe care ar trebui să-l împărtășiți. And also cheering when somebody is getting better. Și totdeauna trebuie să aplaudați când cineva devine mai bun. And those teams who accept that, acele echipe care acceptă aceasta, grow the most. Cresc cel mai mult. But today, dar astăzi, there are a few things I need you to do. Este necesar să faceți câteva lucruri. Clear your mind. Să vă limpeziți mintea. Oops. But one of the very major issues, like we hear today, una dintre marile probleme, cum ar fi astăzi aici, can be your spouse, wife or husband, poate fi partenerul, soț, soție, mother-in-law, soacră, somebody close to you, cineva apropiat ție, that constantly tells you not to do it, care în mod constant îți spune să nu o faci. So as of today, așa că when you get started, you need to reduce minimum 2 people of your life. Trebuie să reduceți cel puțin 2 oameni din viața voastră. Those good friends that send you links in internet that OneCoin is a scam. Acei prieteni buni între ghilimele care îți trimit pe internet linkuri că OneCoin este scam din nou și din nou. They try to prove you why this is not correct. Încearcă să-ți dovedească ție de ce această afacere nu funcționează. When I started this business, când am început această afacere, a year ago, acum un an, I totally escaped from the world for the 3-4 months. Am fugit efectiv de lume timp de 3-4 luni.
I work day and night. Am muncit zi și noapte. 22 hours every day. 20-22 de ore zilnic. I didn't talk to my friends. Nu am vorbit cu prietenii mei. When they tried to say, Kari, you work too much, come party, have Când a îți spuneau Kari, muncești prea mult, vino, haide să petrecem. Don't call me anymore. Nu mă mai suna și închideam. I erased it. I-am șters. And then you crazy, you're doing that again. You crazy, you're working like that company. Și apoi muncești ca nebunul. Now when they see the success, acum când văd succesul, they're sending me messages. Îmi trimit mesaje. Kari, can you give me 5,000 euros? Kari, poți să-mi dai și mie 5.000 de euro? I promise they will come back. Vă promit că se vor întoarce. But enable to be free to work. Dar pentru a fi liber ca să puteți munci, you need to be free from yourself. Trebuie să fiți liber de voi înșivă și de oamenii negativi din jurul vostru. If you have a bad husband, dacă ai un soț negativ, dai un shoot. Dai un shoot. If your wife is nagging all the time, dacă soția te bate la cap tot timpul, take a better one. Ia una mai bună. If your kids are bothering, dacă echipa vă toți rent your kids for a while. Da. Închiriază-ți copiii pentru o vreme. If your dog needs too much exercise, dacă câinele tău are nevoie de prea mult timp, give it to the neighbor. Dă-l vecinului. Stop making these excuses. Nu mai folosiți aceste scuze. Because now it's time to get active. Fiindcă acum este momentul să deveniți activi. And really to start to make things different. Și este momentul să începeți să faceți lucrurile diferit. Because your brains are your biggest enemy. Fiindcă creierul vostru e cel mai mare inamic al vostru. It's full of, false information. Este plin de informații false. Radio, media, TV. Radio, media, TV. They tell you that you can't do it. Îți spun că nu poți să faci. War, diseases, terrorism. Mai mult, boli, terorism. They keep you in fear. Vă țin în frică. They keep you in fear. Efectiv vă țin în frică. What I always advise people when they start getting in the action. Ceea ce eu sfătuiesc oamenii atunci când încep să facă acțiunea, you just open up your skull. Să-ți deschizi un pic creierul. Take up your brains. Ia-ți creierul. Look them a little bit. Uită-te-le un pic. A little prayer, sliding. Mic și alunecos. And then you do like, see you next Christmas. Și îi spui, ne vedem Crăciunul viitor. You kick your brains away. Îți dai creierul la o parte. And stop thinking. Și nu mai gândi. And start doing. Și începi să faci. And if the brain's coming back to you, și dacă mai vine creierul din când în când, you just take them and put them somewhere in a hide. Și pune-l undeva bine. Lock the door. Încuie ușa. And give the key to somebody. Și dă cheia cuiva. Don't give it back to me until I'm successful. Nu mă mai da înapoi până să de succes. I just can't remember where I gave my keys 20 years ago. Eu nu știu unde mi-am pus eu cheile acum 20 de ani. But it haven't prevented me to be successful. Dar acest lucru m-a ajutat pe mine să fiu de succes. But it's really important. Dar este foarte important. And this is something that people don't understand. Și este ceva ce oamenii nu înțeleg. Because they try to please. Fiindcă încearcă să mulțumească everybody. Pe toată lumea. Instead of, thinking of yourself. În loc să se gândească la ei înșiși. That's the problem. Asta este problema. So, deci, we think different. And you need to also understand that. Și trebuie să înțelegeți aceasta. Because networking and the business we're doing, people don't really understand. Fiindcă ideea de networking, de afaceri de rețea, oamenii nu o prea înțeleg. And if you're trying to, be a little bit in between, și dacă încercați să fiți între, you will not succeed. Nu o să aveți succes. This is work. Aici este muncă. It's hard work. Este muncă grea. In the beginning. La început. But in the end of the time, dar la sfârșit, you make a lot of money. Faceți foarte mulți bani. And you have a different life. Și aveți un alt stil de viață. But it doesn't happen until you get started. Dar nu funcționează până când nu începeți. And that's the biggest bullshit what they keep talking you in front of the stage. Și asta este cel mai mare rahat pe care vrei să spune în față de Join MLM, you don't really need to work. Haideți în multilevel, nu ai nevoie să munciți. It makes me sick. Mie îmi vine rău de la asta. So many people have been lied. Atâția oameni sunt mințiți.
It needs a very, very big action in the beginning. Trebuie o acțiune masivă la început. You will make some mistakes. Facem greșeli, But it doesn't matter. dar nu contează. Because you need to know where you're going. Deoarece trebuie să știți încotro mergeți. And this is exactly what we do today. Și exact asta facem astăzi. So, pioneer time is over for our company. Vremea pioneratului s-a încheiat pentru compania noastră. We don't need to prove anything to anybody, anything anymore. Nu mai trebuie să dovedim nimic nimănui. With the success we make, Cu succesul pe care îl avem, we make more turnover in one day facem mai mult rulaj într-o zi than 90% of the companies in 1 year. decât celelalte 90% dintre companii într-un an. So if somebody comes to you and says, I don't know OneLife, OneCoin, what is that? N-am auzit de OneLife, OneCoin, ce e aia? Instead of you saying, În loc să... you need to say that, where you been? Unde ai You fost? don't know what is the world's fastest growing Nu company. știi care este cea mai mare companie care crește cel mai rapid acum în Don't lume? you have an internet? N-ai internet? You need to ask the person that where are you working? Trebuie să o întrebi tu pe acea persoană, tu unde ai fost? 99% of the people you're talking 90% dintre oamenii care vorbești are working in a smaller company. lucrează pentru o companie mai mică. We are one of the world's biggest companies. Astăzi suntem una dintre cele mai mari companii din lume. And there's nothing to be ashamed of. Așa că nu este nimic de care să ne fie rușine. Most of the countries where we are already growing really fast. Acum suntem într-o etapă în care deja creștem foarte rapid. So in the beginning they laugh at you. La început râd de tine, Like 1 year ago. cum era acum un an de zile. Must have been terrible. Cred că a fost groaznic. It was. Era. Now it's much more easier. Acum este mult, mult mai ușor. With only those news flash I told you in the beginning. Doar cu acele noutăți pe care și acele cifre pe care vi-le-am spus la început. What else you need to know? Ce altceva mai aveți nevoie să știți? So this is what's going to happen anyway. Asta se va petrece oricum. So we're going to be mass market product. Vom ajunge la etapa de producție de masă. And if you don't have the same opinion, you don't need to be here. Și dacă nu suntem de aceeași părere, nu este necesar să fiți aici. Because this is exactly what's going to happen. Deoarece asta este exact ceea ce se va petrece. Why they are already copying us? De ce părere credeți că deja ne copiază? Because they see the success. Deoarece ei văd succesul de aici. But they can't stop us. Dar nu ne pot opri. We just need to grow faster Noi trebuie doar să creștem mai repede and stronger. și mai puternici. And when we get this amount of people, leaders who train today, Și când avem un asemenea grup de lideri ca cel de astăzi de aici din training, we are a very big step ahead again. suntem din nou un pas în fața lor. Because we need to bring the confidence up. Deoarece trebuie să creștem încrederea. So, Deci, if I would give you a certificate dacă v-aș da un certificat, as of today, ca începând de astăzi, I will write it down. o să-l scriu. So, this is a certificate. Acesta este un certificat, o diplomă. If you start working today 10-15 hours every day, Dacă începând de astăzi începe să lucrați 10-15 ore zilnic, until Christmas, până la Crăciun, every one of you will make 100,000 euro. fiecare dintre voi va face minim 100.000 de euro. And I would sign it. Și eu o să vă semnez aceasta. Who would go in action now? Cine va intra acum în acțiune, mâna sus? Yeah. So you see how easy that is. Vedeți ce ușor este? Confidence in success. Încrederea înseamnă succes. And because you don't, if you are not in the action, Deci dacă nu faceți acțiunea, you don't have the confidence. nu aveți încrederea. Now we need to get the confidence. Acum trebuie să ne construim încrederea. Correct? Corect? Yes. Good. Bine. Deci, And it starts from here. începe de aici. You know what this is? Știți ce este asta? Lamborghini. Lamborghini, what you can buy in your weekly salary when you do successful. Ceea ce face săptămânal o să vă puteți cumpăra la Lamborghini dacă sunteți de TV succes. remote control and turn it off. Este o micuță telecomandă cu decolează. Butonul telecom. So turn it off. Deci, închideți. Normal people watch it 4 to 6 hours every day. Oamenii obișnuiți se uită la televizor 4-6 ore zilnic.
Imagine how much knowledge you have been given there for the last 10, 20, 40 years. Imaginați-vă câte cunoștințe v-au fost date în ultimii 20-40 de ani. People always tell me that I don't have time and I don't have money. Oamenii spun tot timpul, nu am bani, nu am timp. I ask, do you have sofa? Do you have TV? Iar eu îi întreb, ai o canapea, ai televizor? Sell them both. Vinde-le pe amândouă. You have time and money. Ai și timp și bani. But that's really, the TV is one of the biggest. Și adevărul este că televizorul este if you're still working in your job, unul dintre cele mai mari probleme, deoarece atunci când lucrezi la o slujbă, you didn't really get what is OneLife. But if you go home, you turn on the TV. Dar atunci când ajungi acasă, dai drumul la televizor. What's coming there? Ce vine acolo? War, terror, război, teroare, people losing jobs. Oamenii își pierd slujbele. You know, is it coming anything good? Vine ceva bun de la televizor? No. Nu. Then again, you know, atunci, you remember that, you know, the HIV, gay people having sex and then everybody dies? Știți, boala de HIV, SIDA, oamenii fac sex și după aia mor toți. We were supposed to be dead. Trebuie ca toți să muriți. Then came the cow disease. Apoi a inventat boala vacii nebune. Again we were supposed to die. Apoi iar trebuia să murim cu toții. The bird flu, tirbe. Apoi a mai apărut. We were supposed to be dead. Și iar ceva și iar trebuia să murim toți. Zika virus. Și acum? Are we supposed to die again? Zika și acum iar trebuie să murim toți. Are you dead? Sunteți morți? No, just, you know, understand what I'm saying. Stop watching the TV. Așa că opriți-vă să vă mai uitați la televizor. But what is this actually is? Dar ce este acesta? The power button. Acest buton power is your dream, is your goal, is your life. Acesta este de fapt butonul, este țelul, scopul vieții, este viața voastră. Is something that you want to have. Este ceva ce voi ați vrea să aveți. It's not what your husband wants. Nu este ce vrea soțul, your wife, soția, your kids, copiii, anybody in your family. Oricine în familia voastră. It's what you want. Este ceea ce tu vrei. Because the biggest problem with everybody is that they don't care about themselves. Și aceasta este cea mai mare problemă a oamenilor, că nu le pasă de lor înșine, de ei înșiși. This is super important. Aceasta este foarte important. You want to go somewhere, you need to know what you want. Dacă vreți să mergeți undeva, trebuie să știți ce vreți voi. You need to know what kind of food you want to have, what clothes you want to wear. Voi trebuie să știți ce mâncare vreți să mâncați, ce haine vreți să îmbrăcați. What kind of life you want. Ce fel de viață vreți să aveți. Because the biggest wish when you are old and you're supposed to be dead. Fiindcă cea mai mare you lie in bed. Atunci când ajungi bătrân și ești aproape 70% din oameni ask me, where did I lose my life? Se întreabă când mi-am pierdut viața. So you have only one life. Așa că aveți doar o viață. You need to start living. Și trebuie să începeți să o trăiți. And even though a lot of you think that kids are the most important. Și chiar dacă mulți dintre voi considerați copiii sunt cei mai importanți. Correct? Adevărat? Da. No, it's not. Nu e adevărat. It's you. Este voi. But do you know what is the most important? Voi sunteți cei mai importanți. Dar știți ce este cel mai important? Do you know what is the most important thing that the kids needs to have? Știți care este cel mai important lucru pe care copiii au nevoie să-l aibă? There is only one thing. Un singur lucru. It's happy mom and happy dad. Un tată și o mamă fericiți. They don't care what you have. Nu interesează ceea ce voi aveți. But they see if you're not happy. Da, vă văd dacă nu sunteți fericiți. And if you are staying married because of the kids, și dacă voi stați căsătoriți din cauza copiilor, you should be in prison. Ar trebui să fiți în închisoare. I'm serious. Și eu vorbesc serios. Because when kids grow up from 3, și fiindcă atunci când copiii o să crească mari, ei văd, you know, ei știu, you don't need to lie to them. Nu e nevoie să-i mințiți. But this business, dar în această afacere, start from yourself. Începeți de la voi înșivă. And I've gone through with these two fine gentlemen exactly the same thing. Și le-am spus acestor doi domni exact același lucru. Through their personal life and their marriages, I've listened to stories.
deoarece eu știu poveștile lor de viață. But now I see the happy wives around. Și acum văd soțiile fericite. It was not in the beginning. Nu era la început așa. But that is exactly how it is. Dar exact așa este. You need to know what you want. That's why. Trebuie să știți ceea ce voi vreți. Who has here a written goals? Who has here a written goals of your life? Who has a written goal? Written goal. Cine are scopuri scrise pentru viața lor? Good. Bine. You need to rewrite it today. Trebuie să le descrieți astăzi. Because it's obviously not enough. Pentru că este în mod evident insuficient. If your dream is so small, dacă visul vostru este atât de mic, that you gave it up, încât ați renunțat la el, it's not a dream. nu mai este un vis. Your dream, visul vostru and your goal, și țelul vostru needs to be so big, trebuie să fie atât de mare, that it makes your stomach go butterfly. încât să-ți dea fiori în stomac. Do you know why? Știți de ce? Because your brain, deoarece creierul is fighting with your heart. se luptă cu inima voastră. Heart is telling that is what I want. Inima îi spune asta e ceea ce vreau. And your stupid brain is trying to fight. Și creierul vostru prost încearcă să se lupte cu asta. That's why you need to rewrite your goal. De asta aveți nevoie să vă rescrieți visele. And you need to do it today. Și aveți nevoie să o faceți astăzi. If you are not going to do it today, dacă nu o să o faceți astăzi, you will not do it tomorrow either. Nu o să o faceți nici mâine. Because your brain is going to tell you another stupid excuse why not. Fiindcă creierul vostru va spune o altă scuză proastă de ce să nu o faceți. I was very lucky when I was young. Eu am fost foarte norocos când eram I had tânăr. somebody who smashed it into me that you need to write your goal. Am avut pe cineva care efectiv m-a bătut la cap și m-a impregnat asta în mine că trebuie să-mi scriu țelurile. That's why I had crazy nice life all my life. De asta am avut o viață nebunească toată viața. I've seen the prosperous life. Am văzut cele mai prospere lucruri din viață. And I don't need to work for money anymore. Și nu mai am nevoie să muncesc pentru bani. But I work for fun. Dar acum lucrez pentru I distracție. do this because I love it. Fac asta pentru că iubesc asta. I do this that I can have lifetime friends like this. Fac aceasta pentru că vreau să am prieteni pe viață precum Cristi. This is why I do this. De asta fac asta. And I know when you can achieve that too. Și știu că voi puteți obține asta. You will never stop doing that. Și nu o să vă opriți din a face asta. So, Deci, minimum two people you need to get rid of tonight. Deci în seara aceasta trebuie să renunțați la minim 2 oameni. Get rid of your brains. Scăpați de creierul vostru. Stop thinking too much. Să opriți-vă în a vă gândi prea mult. And then rewrite your goals. Și apoi descrieți-vă țelurile. Because you need to know where you're going. Fiindcă trebuie să știți exact încotro mergeți. It's not going to be easy. Nu o să fie ușor. But when you really know Dar când veți ști cu adevărat that you want to go somewhere, că vreți să mergeți undeva, you need to also start to talk about it. trebuie să începeți să vorbiți despre asta. And then Și atunci se va petrece. because when you talk to your prospect, Fiindcă atunci când vorbești cu prospecții tăi and you mention that I'm finally getting my new car, getting my new villa, și începi și spui că îmi iau noua mașină, noua vilă, I'm going to fancy vacation, mă duc într-o vacanță incredibilă and they see that you really mean that, și ei văd că chiar faci asta, they start to look at you in a different way. încep să te privească într-un mod diferit. Stupid example. E un exemplu prostesc. When you are in a bus stop, Când ești într-o stație de autobuz, bus coming and stops there. autobuzul vine, oprește acolo, Door opens. ușile se deschid, You ask the guy, îl întrebi pe șofer, where is this bus going? unde merge autobuzul ăsta? Driver says, I don't know. Șoferul spune, nu știu. Will you jump in? Vrei să urci cu mine? No. Nu. That's why people need to know that you are going somewhere. De asta oamenii au nevoie să știe că tu mergi undeva. And those of whom you are there sitting like this, Și aceia dintre voi care stați așa cu brațele încrucișate, I give you a short advice. vă dau un sfat scurt. If somebody is sitting like this to you, Dacă cineva stă așa în fața voastră, when you're talking, când vorbiți, stop talking. opriți-vă din vorbit. They are not listening. Nu vă ascultă. You're wasting your time. Îți pierzi timpul. So the power button, Deci butonul power, you need to write the goal because you need it.
Trebuie să vă scrieți obiectivul pentru că aveți nevoie de el. There will be times that you need to remind yourself again and again about your goals. Vor fi momente când va trebui să vă reamintiți din nou și din nou despre țelul vostru. When you write it down, you will automatically find a way how to get there. Că atunci când îl scrieți, veți găsi o modalitate astfel încât în mod automat să ajungeți acolo. Because people are driven by dreams or nightmares. Deoarece oamenii sunt conduși de vise sau coșmaruri. Mostly by nightmares. Majoritatea de coșmaruri. Because they keep fearing that they are losing something. Deoarece mereu le este frică că vor pierde ceva. Their job. Slujba. Government devaluing. Că o să cadă guvernul. Prices. O să urce prețurile. They are in a fear that something happens. Le este frică că ceva se va petrece. But people driven by their dreams. Dar oamenii care sunt conduși de visele lor, they are unstoppable. Sunt de neoprit. Nothing can stop these people. Nimic nu poate să oprească pe acești oameni să continue. And this is what we are here today. Și pentru asta suntem noi astăzi aici. Everybody can do this. Oricine poate să facă aceasta. Within this company, în această companie, I have seen so many changes happening in people's life in such a short time. Am văzut atâtea schimbări în viețile oamenilor într-un timp atât de scurt. It is amazing. Încât este incredibil. But it's just a small action what they start doing. Dar este vorba doar de o mică acțiune, de a începe să facă acțiunea. When they understand and they start to believe what they have seen others doing. Și este momentul în care ei încep să vadă și să creadă și să vadă ceea ce fac ceilalți. Few phrases that I would like to share with you. Câteva fraze care vreau să le împărtășesc cu voi. That will help you. Care o să vă ajute să rămâneți pozitivi. Always embrace good. Totdeauna să îmbrățișați binele. If you don't have nothing good to say about something, dacă nu aveți nimic bun de spus despre ceva, better shut up. Mai bine tăceți din gură. Why would you talk about it? De ce ați vorbit despre asta? Always challenge yourself and do it every day. Totdeauna concurează cu tine însuți și fă-o zilnic. You know, the days are different. Zilele sunt diferite. But then again, if you want to go to your goals, dar dacă totuși vreți să mergeți către țelurile voastre, you need to be able and adult enough. Trebuie să fii suficient de adult. Ask the question. Să spui întrebarea. When you're sitting in a barbecue and drinking beer with the friends. Când stai undeva și bei bere cu prietenii tăi. Am I going to my dreams now? Mă duc către țelurile mele acum. You need to understand that. Trebuie să înțelegeți asta. And I'm not talking about lifetime commitment. Și nu vorbesc aici de o dedicare de o viață întreagă. This phase when you get your plane going. Acel moment când avionul vostru decolează. It takes something like 3 to 4 months. Durează 3-4 luni de zile. 100 days. 100 de zile. Full action. Acțiune masivă. Never mind the others' opinion. Nu țineți cont de opiniile celorlalți. So if you want to know how to become successful in this business, dacă vreți să știți cum să ajungeți de succes în această afacere, are you going to dentist to ask that? Vă o să mergeți la dentistul vostru să întrebați asta? Or are you going to talk to somebody who has been successful in this business? Sau o să mergeți la cineva care a avut deja succes în această afacere? So believe in your outline. Așa că credeți în îndrumătorul vostru. Believe in the guys who have done it. Credeți în oamenii care deja au făcut-o. And I say that smile is the best poison for your haters. Și știți, eu spun totdeauna că zâmbetul este cea mai bună travă pentru cei care vă urăsc. I do that often. Eu fac asta adesea. There are a lot of people who don't like me. Sunt o mulțime de oameni care nu mă iubesc. That's entirely their problem. Dar asta este doar problema lor. I'm usually very nice to nice people. Eu de obicei sunt foarte drăgălaș cu oamenii buni. But I can tell you I'm an asshole to negative people. Dar trebuie să vă spun că nu mă port frumos cu oamenii negativi. Somebody treats me arrogantly, I'm super asshole for that. Dacă cineva se poartă cu mine arogant, mă port foarte rău. Especially in these events. Mai ales la aceste evenimente. I want you guys to see that too. Vreau să vedeți și voi aceasta. Because you should not disrespect yourself.
Deoarece n-ar trebui să fiți lipsiți de respect față de voi înșivă. To have anybody stupid questioning about your lifestyle or yourself. Și să permiteți cuiva să vă ia la întrebări stilul vostru de viață sau pe voi înșivă. Choose to believe in yourself. Doar credeți în voi, alegeți să credeți în voi înșivă. And I know. Și eu știu everybody can do it. Că oricine poate să o facă. The only thing is just the excuses you are able to invent. The only thing, preventing you to be successful. Dar singurul lucru care vă previne să fiți de succes sunt scuzele pe care le inventați pentru a nu ajunge acolo. It is so amazing what people can, explain as an excuses. Și este uimitor ce anume poate să inventeze oamenii ca și scuze. And as I said, așa cum am spus, learn to love yourself. Învățați să vă iubiți pe voi înșivă. And the time is very important because that's the only thing we all share in common. Și timpul este foarte important, deoarece acesta este unicul aspect pe care îl împărtășim în comun, îl avem în comun. Only one life, use it wisely. Au o singură viață, folosiți-o cu un mod inteligent. According to my knowledge, we only live once. Conform credințelor și cunoștințelor mele, trăim doar o dată. So usually people waste 40 years of it. Și de obicei oamenii risipesc 40 de ani din această viață. So let's get into it. Așa că haideți să începem. How to create a success. Cum să creăm succes? I use the word buzz. Eu folosesc cuvântul buzz. And it's meaning that everybody is talking about it. Și asta înseamnă că toată lumea vorbește despre asta? Imagine what would happen. Imaginați-vă ce s-ar petrece. All of you had a car. Dacă toți ați avea o mașină. And you put one coin sticker on the side. Și ați pune un sticker cu one coin pe lateral. And you drive through Bucharest. Și ați conduce prin București. In a queue. În șir. What will happen? Ce s-ar petrece? You would recruit 5,000 people next week. Ați recrutat 5.000 de oameni săptămâna următoare. You understand that? Înțelegeți asta? People say, oh my God, it's real. Și încă oamenii zice, oh, Dumnezeul este real. When you start to talk about one thing. Când începeți să vorbiți despre ceva. And this is also what people just don't seem to understand. Și asta este de asemenea ceea ce oamenii nu înțeleg. Is that they try to do many things. They try to do many things. Deoarece încearcă să facă prea multe lucruri. So, I know, because I've done it many times. Deoarece eu știu, deoarece eu am făcut-o de multe ori. If you have one entity, one action, one business. Dacă aveți o singură entitate, o acțiune, you get 90 to 100% out of it. Obțineți 90 până la 100% din ea. If you have two things you need to do, you go work an MLM. Dacă aveți două lucruri pe care le aveți de făcut, mergeți să mergeți, lucrați în multilevel și mai lucrați și altceva. You get maybe 25% out of each. Obțineți probabil 25% din fiecare. Of the real result. Din rezultatul real. Then if you are doing three things. Dacă faceți trei lucruri, what most of the people are doing. Ceea ce fac majoritatea oamenilor, the outcome is maximum 10%, each of them. Probabil obțineți maxim 10% din fiecare. It's totally waste of time to doing many things. Este o pierdere completă de timp să faceți multe lucruri. And how you make €1,000? Cum faceți 1.000 de euro? One month you join one tycoon. Înscrieți un tycoon pe lună. It takes you maximum one day. Vă ia maxim o zi. 29 days you can do whatever. 29 de zile faceți ce vreți. You understand it? Înțelegeți asta? You join 5 people as a pro trader. Dacă ați înscris 5 oameni cu pro trader, you make 1,000. Faceți 1.000? So how difficult is that? Cât de complicat este? It can't be too difficult. Nu poate fi atât de complicat. You will get this good tips a bit later. But how to create success is to get, you need to look like one coin, you need to look like OneLife. Trebuie, pentru a avea succes, însă trebuie să arătați ca one coin, ca OneLife. And you talk about it. Și trebuie să vorbiți despre asta. And that should be your work. Și asta trebuie să fie slujba voastră, viața voastră. It's not a coincidence that, we work every day. Nu este o coincidență că noi muncim zilnic. I actually don't know what day is today. De fapt, nici măcar nu știu ce zi I astăzi. know it's September. Știu că e septembrie. Fine. I don't know, bine, but I don't nu care. știu, dar nu mă interesează. I don't care. Nu mă interesează. I work every day because it's so fun. Lucrez zilnic pentru că este distractiv.
people get success. Și îmi place atunci când oamenii obțin succes. So what is it what we are selling here? Și deci ce vindem noi aici? What is the product we are selling? Care este partea pe care o vindem? Yeah. Some of you know, some of you don't. Unii știți, unii nu știți. It's yourself. Da, unii știți deja pe voi înșivă. You have to become somebody that people want to join with. Trebuie să deveniți acea persoană pe care oamenii vor să-i se alăture. But they will not join you if they don't see the passion there. Dar nu o să vi se alăture dacă nu văd acolo pasiunea, If they don't see the confidence. dacă nu văd încrederea, If you don't see in your eyes that you are really true. dacă nu văd în ochii tăi că ești adevărat. Most of the people just join the business because they think they can make a little bit money. Majoritatea oamenilor se alătură afacerii când cred că pot să facă câțiva bănuți. Yeah, you can do that too. Și asta puteți să faceți, But that will not last. dar asta nu va ține permanent. True professionals, they practice and learn. I told you a bit later. But that's how it is done. You need to become Dar așa se face, trebuie să devii the product people want to buy. produsul pe care oamenii vor să-l cumpere. This is personal relationship. Este vorba de relații personale. You can't do this in internet. Nu puteți face asta doar pe internet. You need to go out and meet the people. Trebuie să ieșiți și să întâlniți oamenii. Do the work. Să faceți munca. Meet one by one, two by one, five by one. Trebuie să vă întâlniți unul la unul, unul cu alți doi, unul cu 5 Create the session. pentru a crea succesul. And how you now make the money? Cum facem banii? If you now learn within this company how to make money, Dacă învățați aici, acum, cu această companie, cum să faceți bani, that's done. e făcut. Now you make the money building the network. Acum faceți bani construind rețeaua. Joining people will build the coin value. Cât mai mulți oameni care se alătură o să crească valoarea monedei. In the end of the day, the whole world will be using one coin. La sfârșitul zilei, toată planeta o să folosească OneCoin. And there you get your income forever. Și acolo veți avea o sursă de câștiguri permanentă. So you don't need to think of anything else. Nu trebuie să vă gândiți la altceva. And if you don't even believe in that, Și dacă nici măcar asta nu credeți, give it a try for the next 3 months. doar dați o încercare pentru următoarele 3 luni. Make a decision with yourself. Luați o decizie cu voi înșivă. And if you really do, Și dacă chiar faceți, you will see. o să vedeți. But you need to discover how to become professional. Dar trebuie să descoperiți cum să deveniți profesioniști. You need to discover. Voi trebuie să descoperiți. We are here to help you how. Noi suntem aici să vă ajutăm cum. But I don't want these amateurs around. Dar nu vreau amatori prin jur. Because it's not going to be fun. Fiindcă nu o să fie distractiv. They're going to be only arrogant and asking questions. Nu o să fie doar aroganți și o să pună întrebări. When you work with amateurs, when you work with professionals, Când lucrezi cu profesioniști, life is fun. viața este distracție. And that's why you also need to be teachable. Și de asta trebuie să fii învățabil. You need to be able to get the information. Trebuie să fii dispus să primești informația. Learn it. Să o înveți By yourself. de unul singur. And then listen to others. Și apoi să asculți la alții. But this is how it comes. Dar așa se va petrece. How to build the confidence to do the business. Cum să construiești încrederea pentru a construi afacerea? It's the consistency. Este prin consistență. Un plan de acțiune. Start doing. Începi să o faci. And you do it every day. Și o faci zilnic. Like we go to work. Like we go to ca și cum te duce la serviciu. If you now change your 8 hours working for this 8 hours. Dacă schimbați cele 8 ore de la serviciu pentru 8 ore aici. And practice and do it constant. Și faceți practic constant. What will happen? Ce se va petrece? You will gain confidence. Veți căpăta încredere. Like, basketball player. Precum jucătorii de basket. They threw the hoops billions of times. Ei aruncă la coș de milioane de ori. And after 10 years, they just have a few beers and și după 10 ani, ei iau câteva beri, aruncă mingea și mingea intră la fix. Exactly the same way. În același mod, that you studied and practiced your profession. Cum voi ați studiat și ați practicat profesia voastră. Whatever engineer or dentist or doctor you have been. Orice inginer, dentist, doctor, orice sunteți.
you have the confidence to answer. Aveți încrederea să răspundeți? And then, when you get the consistently, when you start practicing, you will gain your confidence. Și atunci când efectiv faceți practic zilnic, veți deveni din ce în ce mai încrezători. And then people start to see something. Și atunci oamenii încep să vadă ceva. But you should not give out your confidence. Dar nu ar trebui să dați, Meaning, don't give all the information out in one go. să dați toată încrederea, adică toată informația brusc odată. Because if you're meeting somebody, Deoarece dacă vă întâlniți cu cineva, come on, I tell you everything. dă-mi voie să spun totul despre OneCoin. You should not, because they also need to learn. Deoarece și ei au nevoie să învețe. And that's the system. Și ăsta este sistemul. You tell them a little bit, Le spuneți un pic and then they join. și apoi ei se înscriu Then you show them where they get the information. și apoi le arătați de unde pot să-și ia informația And you make these people to learn. și faceți pe acești oameni să învețe. You should not become a teacher. Nu voi trebuie să deveniți profesorul, You as a leader tu ca lider need to show where is the information. trebuie să le arătați unde este informația. And these people find the right knowledge, Și ei să găsească informația adecvată and they show interest to study it, și dacă își arată interesul să o studieze and one day learn it, și când ei o învață, they understand it in their brains, o înțeleg în creierul lor, how they want to see it. That is exactly what happens to every one of us. și după aia aleg cum vor să o vadă, este exact ceea ce s-a petrecut cu fiecare dintre noi. No one will believe in what is cryptocurrency. Nimeni nu a crezut din prima ce e această cryptocurrency, monedă digitală. And if the person is not willing to learn, Și dacă persoana nu este gata să învețe, waste of time. este pierdere de timp. Not work with this people. Nu ar trebui să lucrezi cu acești oameni. And here, when you start to practice, Și aici când începeți să practicați you do it constantly. și o faceți constant, Now we need the goal. avem nevoie de țel. You need the goal because you need to know where you're going. Aveți nevoie de țel, că trebuie să știți unde mergeți. Let's do a little bit of practice. Haideți să facem un pic de practică. Everybody think about their dream life. Toată lumea se gândește acum la viața lor de vis. And close your eyes for 5 seconds. Și închidem ochii pentru 5 secunde. See the picture. Vedeți imaginea. And you can open your eyes. Și acum deschideți ochii. How does it make you feel? Cum vă simțiți? Excellent. It makes you feel better. Vă face să vă simțiți mai bine. People get into action when they have good feeling. Oamenii încep acțiunea când au emoții bune, pozitive. They stay home and they don't do nothing. Când au emoții negative, se simt rău, stau acasă și nu fac nimic. You understand that? Înțelegeți asta? When you have your goal, when you think of it, Când aveți țelul și vă gândiți la el, picture it. îl vizualizați And when you see it, și îl vedeți, it makes you feel good. vă face să vă simțiți Then you bine, get off your ass atunci vă ridicați de pe and fund you start doing și something. începeți să faceți ceva. And when you start doing something, Și când începeți să faceți you ceva, start getting results. începeți să obțineți rezultate. And the results Și bring you closer to rezultatele your goals. vă aduc mai aproape de visele voastre. And we are lucky because we see the results every Monday. Și noi suntem ca voi, deoarece și noi vedem rezultatele în fiecare luni. You don't need to wait that long. Nu trebuie să așteptați așa mult. But when you start practicing, Dar când începeți să practicați, să at the faceți moment acțiune, you know that you don't know. la început știți că nu știți, So you're confused. așa că sunteți confuzi And you wonder why these guys are making all the money. și vă întrebați de ce fac tipii ăștia toți banii. But when you start practicing, Dar când începeți să practicați, faceți acțiunea, you become competent. deveniți competenți. Then you know that you know. Atunci știți că știți. You understand that? Înțelegeți asta? But before you don't learn yourself, Dar până când învățați, practicați, you have no clue. habar n-aveți că nu știți. But when you become competent, Dar când deveniți competenți, you dress up, vă îmbrăcați bine, you show up, vă and you come to the aranjați, meetings veniți la întâlnire, more confidently. mult mai încrezător, What will happen? ce se va petrece? The magic starts to happen. Magia începe să se petreacă. The people start to see the change in you. Oamenii încep să vadă schimbarea în tine. They see that, oh, you look a bit different. Oh, arăți un pic diferit, You look a little bit more sharper.
arăți un pic mai aranjat. And then what starts to happen? Și atunci ce se petrece? They start to copy. Încep să te copieze. They start to think that, oh my God, should I do something too? Încep să se gândească, oh, Dumnezeule, ar trebui să încep și eu să fac ceva. Să închid televizorul. I should do something. Trebuie să fac ceva. And then it starts to happen. Și atunci lucrurile încep să se Your petreacă. business will start to build. Afacerea va începe să se construiască. It is hard in the beginning, Este greu la început, but it pays out. dar plătește bine la final. Da, da. And then what happens? Și apoi ce se petrece? Comes the momentum. Vine momentumul. You know I love it. Știți că iubesc acest cuvânt. You know what is momentum? Știți ce este momentum? It's better than sex. It's better than sex. Mai bine decât sexul. Who wants to have a momentum? Cine vrea să aibă momentum? Come on, if it's better than sex, who wants to have momentum? Cine vrea să aibă momentum? Everybody. Toată lumea. Of course. Bineînțeles. But the momentum. Dar momentumul, Do you know what it is? știți ce este? It is the phase in your business Este acea fază în afacerea voastră, that your business grows faster than you understand. încât afacerea crește mai repede decât puteți înțelege voi. Because you started the action. Pentru că voi ați început acțiunea And that's called the Happy Monday. și atunci se numește Happy Monday. Because you know, on Că Mondays, știți, lunea, we in OneLife, we sleep a little bit longer. dormim un pic mai mult în OneLife, Because we don't go work on Monday morning. fiindcă nu mergem la serviciu luni dimineața. We cook 10 o'clock, eat breakfast. La ora 10 mâncăm micul dejun, In the noon, we open up the laptop. la prânz deschidem laptopul, www.onelife.ru, Go into the usernames. ne ducem la username, maximizat, Happy Monday. That's the Happy Monday. Așa este o lună fericită. You understand it? Înțelegeți? But this is what happens tonight. Dar asta se va petrece diseară. I hope it will not happen to you. Sper că nu se va petrece vouă. But most of you still go home. Dar atunci când o să mergeți acasă Take a pivot, watch the TV. și vă vine dorința Instead of writing the goals and making de a plans. vă uita la televizor în loc să vă scrie selurile. So it's basically up to you guys what you want. De fapt, depinde totul de voi. So you need to make some changes and need to get some action. Voi trebuie să faceți niște schimbări și să acționați. We ready to do that? Sunteți gata să faceți asta? Yes. So let's have a 10 minutes break. Haideți să avem o pauză de 10 minute And then we continue, you come back here. și apoi continuăm, ne întoarcem aici.